Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face biscuiți de post vegan, mai dietetici, care nu conțin zahăr, făină sau gluten. Bineînțeles, persoanele cu intoleranță sau alergie vor trebui să aleagă produse etichetate ca fiind fără gluten. Lista de ingrediente o veți găsi ca de obicei jos, sub video în descriere, dar le voi aminti și acum. Într-o cană am pus 15 curmale fără sâmburi, aproximativ jumătate de cană, peste care am turnat 100 de ml de apă fierbinte, care poate fi și lapte vegetal, și am lăsat deoparte pentru 30 de minute, pentru ca aceste curmale să se înmoaie foarte bine. Într-un bol am pus 2 banane foarte bine coapte din acelea cu pete și le-am zdrobit foarte bine cu un zdrobitor din acesta pentru cartofi fiert sau chiar cu o furculiță. Puteți să le zdrobiți. Bananele mele au cântărit aproximativ 200 de grame cu coajă, deci nu au fost foarte mari. Nu folosiți banane verzi pentru că rețeta nu va reuși. Adăugăm o aromă după gust, coajă de lămâie, de portocală bio sau vanilie. Important este să fie o aromă naturală. Și 70 de ml de ulei vegetal. Eu am folosit de măsline presat la rece, dar puteți folosi de cocos sau chiar un unt vegetal. Nu vă recomand pe cel din comerț care conține grăsimi hidrogenate. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere o rețetă de unt făcut în casă, vegetal. Am adăugat și 3 linguri de pudră de roșcove carob sau puteți folosi cacao, fiecare după preferință. 100 de grame de migdale măcinate. Eu am avut din acelea măcinate din comerț care erau fără coajă, dar puteți folosi cu coajă să le măcinați în casă. Și 160 de grame de fulgi de ovăz din aceia integrali pe care i-am transformat în făină. Am avut aproximativ o cană cu vârf de fulgi de ovăz. Adăugați și puțină sare și o lingură de praf de cop dacă doriți ca acești biscuiți să fie mai afânați, pentru că nu conțin gluten și nu vor crește. Adăugăm și curmalele pe care le-am transformat într-o pastă, într-un blender sau într-un chopper și amestecăm foarte bine. Mie îmi place să amestec cu mâna pentru că așa simt toate ingredientele. Va rezulta o compoziție așa lipicioasă, așa trebuie să fie. O lăsăm deoparte pentru minim 20 de minute și maxim jumătate de oră. Pregătim o tavă mare de aragaz cu hârtie de copt. Preîncălzim cuptorul la 170 de grade Celsius. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Ne ungem mâinile cu ulei și formăm acești biscuiți. Exact ca la chiftele. Facem biluțe pe care le aplatizăm și le punem în tavă. Mie mi-au rezultat 20 de biscuiți din aceștia. Dar acum depinde de forma și mărimea pe care o să o dați dumneavoastră acestor biscuiți. Apoi eu am uns o lingură cu ulei și am dat această formă biscuiților, dar fiecare poate să-i facă cum dorește cu un alt obiect din bucătărie, fiecare după imaginația lui. Și am pus tava aceasta în cuptorul preîncălzit pentru 20-25 de minute, acum depinde de cuptor. După 15 minute deja puteți să-i verificați. Vă uitați dacă sunt tari, se desprind ușor de pe hârtie și sunt rumeni pe talpă, deci atunci sunt gata. Îi lăsăm puțin să se răcească, îi transferăm pe un platou și putem să îi pudrăm cu pudră de stevia, așa cum am făcut eu, pentru că eu nu folosesc zahăr alb, sau puteți să-i pudrați chiar cu fulgi de cocos pe care să-i mărunțiți foarte fin, să-i măcinați foarte fin. Așa arată în interior, sunt foarte pufoși și suficient de dulci, zic eu. Păstrați în folie alimentară sau într-un bol, vor rămâne proaspeți chiar și a doua zi. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!